De ce ai vrut să furi? Merită pentru o pereche de blugi să ai problemele astea cu legea acum? Dar dracu-și de ambițios, mai zice eu. Merită? Da. Mai ai dosare penale? 5. Sunt o femeie educată, mă, fraier. Eu sunt o doamnă. Ce pula mea. Am înțeles, So seductive. Așa, mă! Vreau să fac statui în fața porții, să iau avion ca mafioții, să mă duci banii la față ca de calămâia, să-mi salute până și statuia. Iubirea e tot ce-am dorit, iar în final e tot ce-am avut. E poate singurul lucru, singurul sentiment ce-l putem lua cu noi oriunde. În iubire se simte mai mult decât e nevoie, se suferă mai mult decât se cugetă, dar se visează mai mult decât se trăiește. Cine nu a simțit lucrurile astea nu a iubit niciodată. Eu încă iubesc. What the fuck? Mă, ce să vă spun? Bine ați venit? Bine ați venit, rău ați nimerit. La locul ăsta noi îi spunem șerpărie. Din cauza șerpilor, nu știu ce le place lor să stea pe aici. Și acum să facem cunoștință. Eu sunt capitanul Burci, am o pulă de 1 metru și am să vă cam fut pe toți. Hai să facem și prezența. Să nu vă bici. Pățan! Prezent! 4 ani omor prin imprudență. S-a descărcat! Shut up! Suntem răi, ha? Suntem tatuați? Iar de mâine să nu mai văd plete, inele, cercei sau de-astea. Nu, labă. Ilieș! Prezent! 18 luni pentru lovirea unui superior. Ia uzi, pula mea! Care ești, mă?